Bună ziua! Vreau să fac ceva dulce, fără să pierd prea mult timp, rapid, la microunde. Așa că am pus într-o cană 3 linguri de făină, 2 de zahăr, pun 2 de cacao și amestecăm bine. Va ieși cam așa. Vom pune lapte, cam 4 linguri. Amestecăm bine. Cam greu cu o mână. Apoi un pic de praf de copt. Compoziția trebuie să fie încă puțin mai lichidă. Trebuie să amestecați bine pentru că rămâne făina la fundul cănii. Eu o să adaug câteva stafide. Îmi plac foarte mult. Cam așa trebuie să fie. De lichidă. Am pus o cană mare pentru că nu știam cum o să fie. Ok. Înăuntru o să-i bag o ciocolată care mi-a rămas, ce știu, de la Paște, care o aveam prin casă. Acum o să-l bag la cuptorul cu microunde, la puterea maximă. La mine am 950 de W pentru 2 minute. A ieșit așa, a crescut. Arată bine. Cred că trebuia să pun mai multă ciocolată. Cred că praful de copt este opțional. Nu știu sigur dacă trebuia sau nu. Dacă este obligatoriu sau nu. Mirosul este plăcut. Poftă bună!